Bună seara, copilași! Sunteți pregătiți pentru poveste? V-ați băgat în pătuți? Bine! Atunci, în seara asta, vom citi povestea Hansel și Gretel. La marginea unei păduri uriașe, trăia odată un sărman tăietor de lemne, nevasta lui și cei doi copii ai lor, Hansel și Gretel. Erau așa de săraci că nu prea aveau ce să pună în gură și după ce să bea apă. Și mai venit și o scumpete mare în partea aceea a țării, omul nu mai putea agonisi pâinea cea de toate zilele pentru familie. Seara, când se așeza în pat, își făcea mii de gânduri. Se învârtea pe o parte, pe alta, ofta și zicea nevestei lui: ce o să se întâmple cu familia noastră? Cum vom putea să ne mai hrănim vieții copilași dacă nici pentru noi doi nu ne ajunge? Știi ceva, bărbate? Zise odată femeia, care era mamă vitregă copiilor. Ce-ar fi să-i ducem mâine dimineață în pădure, acolo unde o fi mai deasă? Le facem un foc, le dăm o bucățică de pâine, apoi noi plecăm la treabă și îi lăsăm singuri. Ei n-or să mai găsească drumul spre casă și uite așa ne salvăm măcar pe noi. Doamne, nu, femeie, nu pot să fac una ca asta, zise bărbatul. Cum să-mi las copilașii singuri în pădure? Fiarele sălbatice îi vor sfâșia. Ei, dar prost mai ești, i-a zis ea. Atunci vom muri de foame cu toții. Nu-ți rămâne decât să cioplești scândurile pentru 4 sicrie. Și nu-i dădu pace până când bărbatul nu se învoi. Vieții copii, tare rău îmi pare, dar ce să fac? Se tot jeluia omul. De flămânzi ce erau, cei doi copii nu puteau dormi, așa că auziră tot ce vorbeau părinții lor și mai ales ce uneltise mama lor vitregă. Ai auzit, frățioare, ce ne pregătesc părinții noștri? Nu plânge, surioară, zise Hansel. Am eu un plan să ne salvăm viața. Și când părinții adormiră, Hansel se sculă, își puse hăinuțele pe el, deschise încet ușa din spatele casei și se strecură afară. Luna strălucea luminoasă pe cer. Pietricelele albe din jurul casei se vedeau foarte bine și arătau ca niște monezi de aur. Hansel se aplecă și umplu buzunarele doldora. Apoi se întoarse în casă și spuse lui Gretel: ai încredere în mine, surioară, și fii liniștită. Dumnezeu va avea grijă de noi. Apoi se așeză și el în pat și adormiră amândoi. Când se crăpă de ziua, încă înainte de răsăritul soarelui, mama vitregă veni și trezi pe copii strigând la ei: sculați-vă, leneșilor, trebuie să mergem în pădure după lemne. Apoi le dădu la fiecare câte o bucățică de pâine și zise: acum aveți ceva de mâncare pentru prânz, dar să nu mâncați înainte, că nu mai primiți altceva. Gretel puse pâinea în șorțulețul ei, căci Hansel avea buzunarele pline cu pietricele albe. Apoi plecară împreună toți 4 în pădure. Pe drum, Hansel se opri de mai multe ori și privi înapoi spre casă. Tatăl îl întrebă: Hansel, la ce te tot uiți și te oprești și rămâi mereu în urma noastră? Vezi să nu te pierzi de noi. Ei, tată, răspunse Hansel, mă uitam după pisicuța noastră, cea albă, care stă pe acoperișul casei și adio de la mine. Femeia zise: prostule, aceea nu-i pisica, ci soarele care răsare și strălucește lângă hornul casei. Hansel însă nu se uita după pisică, ci de fiecare dată arunca din buzunar câte o piatră albă pe drum. Când ajunseră în pădure, tatăl spuse: hai să adunăm niște vreascuri, să facem un foc ca să ne încălzim, copii. Hansel și Gretel adunară o grămadă mare de crengi uscate, aprinseră focul și când limbile flăcărilor ajunseră în vârful grămezii de vreascuri, femeia zise: ei, acum așezați-vă lângă foc, copii, și odihniți-vă un pic. Noi ne ducem în pădure să tăiem lemne.
Când vom termina treaba, ne vom întoarce să vă luăm de aici. Hansel și Gretel se așezară lângă foc și când sosi ora prânzului, își mâncară bucățica de pâine. Și cum auzeau zgomotul toporului care tăia lemne, ei credeau că tatăl lor este prin apropiere. Dar nu era toporul care lovea lemnul, ci o creangă pe care tatăl copiilor o legase de un copac uscat și de câte ori bătea vântul, ea se mișca încoace și încolo și lovea copacul. Au stat ei așa multă vreme, până ce, din cauza căldurii focului și a oboselii, îi cuprinse somnul și adormiră. Când se treziră, era deja întuneric. Gretel începu să plângă. Frățioare, cum ieșim noi din pădure? Hansel însă îi dădu curaj spunându-i. Așteaptă, surioară, până răsare luna, atunci vom găsi drumul înapoi spre casă. Și când luna s-a ridicat pe cer, Hansel și-a luat surioara de mână și au pornit la drum pe urma pietricelelor care străluceau ca niște monezi de aur și le arătau drumul spre casă. Au mers ei așa toată noaptea, iar când se crăpă de ziua, au ajuns la căsuța lor. Au cioconit ușor în ușă și când femeia a deschis și i-a văzut, le-a strigat. Nătărăilor, de ce ați dormit așa de mult în pădure? Noi am crezut că ați hotărât să nu vă mai întoarceți acasă. Tatăl lor fu însă foarte bucuros să-și revadă copilașii, căci se simțea ușurat de păcatul ce îl săvârșise, lăsându-i singuri în pădure. Nu mult după asta, iar au început necazurile. Copiii o auziră pe mama vitregă noaptea în pat, spunându-i tatălui lor. Bărbate, s-au terminat toate proviziile noastre. Mai avem doar o jumătate de pâine. Dacă o terminăm, nu ne rămâne decât să ne așteptăm sfârșitul. Copiii trebuie îndepărtați de casă. Îi vom duce în pădure mai departe ca data trecută, ca să nu mai găsească drumul înapoi. Altă scăpare nu avem. Bărbatul își simțea inima grea de durere și zise. Ar fi mai bine să împărțim ultima îmbucătură cu copiii. Dar femeia nici nu vrut să audă și începu să-l ocărască și să-i facă reproșuri și cine intră în horă trebuie să joace. Dacă tatăl se învoise prima oară să-și lase copiii să moară de foame în pădure și acum trebuia să facă la fel. Copiii însă erau treji și ascultau ce vorbeau părinții lor. Când aceștia adormiră, Hansel se sculă și vrut să iasă afară să adune pietricele. Dar femeia avuse grijă să încuie ușa și Hansel nu putu ieși din casă. Gretel plângea, dar el o încuraja zicându-i. Nu plânge, Gretel, și culcă-te și dormi liniștită. Dumnezeu va avea grijă de noi și ne va ajuta și de data aceasta. Dis de dimineață, femeia sculă copiii. Le dădu o bucățică de pâine mai mică decât data trecută. În timp ce mergeau prin pădure, Hansel se oprea mereu, fărâmița pâinea și lăsa să-i cadă una câte una, fărmiturile însemnând astfel drumul spre pădure. Hansel, ce te tot oprești și te uiți înapoi? Mă uit la acoperișul casei noastre. Acolo stă porumbelul meu care vrea să-și ia rămas bun de la mine. Prostule, zise femeia, nu-i niciun porumbel pe casă. E soarele care răsare și strălucește după horn. Hansel însă își vedea de treabă și continua să presare firmituri. Părinții îi duseră copiii cât mai adânc în pădure, într-un loc unde nici ei nu fuseseră vreodată. Acolo făcură iar un foc și mama vitregă le spuse. Așteptați aici, copii, și dacă veți obosi, puteți să și dormiți un pic. Noi ne ducem în pădure să tăiem lemne și diseară, când vom fi gata, venim să vă luăm. La vremea prânzului, Hansel împărți cu Gretel bucățica ei de pâine, pentru că pe a lui o fărâmițase și o aruncase pe drum. Apoi, obosiți copiii s-au culcat și nimeni n-a mai venit să ia. Când s-a întunecat, s-au trezit și ei și cum Gretel plângea, Hansel o mângâia zicându-i. Așteaptă numai, Gretel, până apare luna. Atunci vom vedea fărâmiturile cu care am însemnat drumul prin pădure și ne vom putea întoarce acasă ca și data trecută.
Când răsări luna și pădurea se lumină de razele ei, copiii plecară, dar nu găsiră nicio fărămitură, pentru că păsărelele ciuguliseră și ultima bucățică de pâine de pe cărare. Hansel nu se descurajă și spuse lui Gretel: las că găsim noi drum. Dar nu l-au mai găsit. Au mers toată noaptea și toată ziua următoare, de dimineață până seara, și n-au dat de marginea pădurii. Erau morți de foame, căci nu mâncaseră decât câteva mure găsite prin tufișuri. Și cum erau și morți de oboseală, că abia își mai trăgeau picioarele, se așezară sub un copac și adormiră. În zorii zilei se treziră. Era a treia dimineață de când părăsiseră casa părintească. Porniră din nou la drum, dar în loc să iasă din pădure, se afundau tot mai mult în întunecimea ei și fără un ajutor de cine știe unde ar fi pierit amândoi. Dar la ora prânzului văzură pe o creangă într-un copac o pasăre albă nespus de frumoasă. Copiii se opriră și începură să asculte. Când termină de ciripit, pasărea își desfăcu aripile și începu să zboare în fața lor, iar ei se luară după ea și merseră așa până ajunseră la o căsuță pe al cărei acoperiș se așeză pasărea. Atunci văzură copiii că această casă era făcută din pâine, acoperișul din turtă dulce, iar ferestrele și ușile din zahăr alb ca neaura. Aici ar fi bine să intrăm, zise Hansel, și să luăm un prânz binecuvântat. Eu aș mânca o bucățică de acoperiș. Tu poți mânca ferestrele, zise Gretel. Hansel luă o bucățică din acoperiș, iar Gretel se așeză în dreptul unei ferestre și începu să ronțăie din ea. Deodată auziră o voce frumoasă ce venea dinăuntru și care zicea: roade, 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 cine roade din căsuța mea? Copiii răspunseseră într-un glas: Zefiru, Zefiru, copilul ceresc, și mâncară mai departe, fără să le fie teamă de ceva. Lui Hansel îi plăcu mult acoperișul, așa că mai luă o bucată mare din el să o mănânce, iar Gretel spărsese și ea o fereastră și o ronțăia cu poftă. Atunci se deschise ușa casei și apăru o femeie foarte bătrână, care se sprijinea într-o cârșă. Ea se strecură afară din casă. Când Hansel și Gretel o văzură, se speriară așa de tare că le căzu din mână turta dulce și zahărul. Bătrâna clădină din cap și zise: Ei, dragi copii, cine v-a adus tocmai aici? Veniți înăuntru și rămâneți la mine. N-are să vi se întâmple nimic rău. Apoi îi luă pe amândoi de mână și îi duse în căsuță. Înăuntru era mâncare bună, lapte, zahăr, clătite cu dulceață, mere și alune. După ce mâncară pe săturate, bătrâna le arătă copiilor 2 paturi cu așternutul alb ca zăpada. Hansel și Gretel se întinseră în ele fericiți, de parcă ar fi fost în cer. Dar bătrâna, care se arătase așa de prietenoasă, era de fapt o vrăjitoare, care pândise pe copii în pădure și anume făcuse căsuța din pâine ca să le întindă o cursă și să-i prindă. Cum vrăjitoarele au ochii roșii, cu care nu pot vedea prea departe, dar mirosul foarte fin ca animalele, îi adulmecase pe cei 2 copii de la distanță și apoi îi văzuse. În sinea ei râdea fericită și își zicea: Hi, acum am ceva bun de pus în oală. Ăștia nu trebuie să-mi scape cu niciun chip. Dis de dimineață, când se trezi, se uită la copii și, văzându-i așa îmbujorați și drăgălași, nu mai putu de bucurie. Aha! Ce mâncare, ce mâncare va fi! Hi, hi, hi! Apoi îl înșfăcă pe Hansel cu mâinile ei uscate și noduroase și îl duse într-un grajd, unde îl închise după o ușă cu gratii. Putea el să strige cât îl ținea gura. Nimeni nu-l auzea. Vrăjitoarea se duse la Gretel și o trezi urlând la ea:
Scoală-te, leneșo! Adu apă și fă ceva de mâncare pentru frate-tu care stă colo în staul și trebuie să se îngrașe. Când va fi destul de gras, am să-l mănânc. Gretel începu să plângă amarnic, dar în zadar. Trebuia să facă tot ce cerea vrăjitoarea. Pentru Hansel se pregăteau cele mai bune mâncăruri. În schimb, Gretel primea doar coș de raci. Bătrâna se ducea spre staul și striga: Hansel, scoate degetele afară să văd dacă în curând vei fi numai bun de gras. Hansel scotea afară în loc de deget un oscior uscat, iar bătrâna, care abia aștepta și îl zărea, credea că-i degetul lui și se mira cum nu se mai îngrașă băiatul ăsta. După ce trecură 4 săptămâni, iar Hansel tot slab rămânea, bătrâna își pierdu răbdarea. Hei, Gretel, strigă ea către fată, du-te iute și adu niște apă. De-o fi gras sau slab, mâine îl mănânc oricum pe Hansel. Vai, cum se jeluia biata surioară în timp ce căra apă și cum mai curgeau lacrimile pe obraj. Doamne, ajută-ne și pe noi, mai bine ne mâncau fiarele pădurii, măcar muream împreună. Degeaba, miorlăi, nu te ajută la nimic, îi zicea vrăjitoarea. A doua zi de dimineață, Gretel trebuie să ia căldarea cu apă și să o pună la foc. Mai întâi să facem o prăjitură, zise vrăjitoarea. Am încălzit deja cuptorul și am întins foaia de aluat. Apoi către Gretel. Intră înăuntru și vezi dacă arde focul și dacă s-a încins cuptorul. Baba avea de gând să o închidă pe fată în cuptor, să o prăjească și apoi să o mănânce. Dar Gretel îi citise gândurile și zise: Nu știu cum să fac să intru în cuptor. Gâscă proastă, strigă furioasă vrăjitoarea. Cum nu știi? Intrarea e destul de mare. Ia că am să-ți arăt eu cum se intră. Și se aplecă și băgă capul în cuptor. Atunci Gretel luă un vătrai și începu să o împingă înăuntru, închise ușa cuptorului și puse zăvor. Fai, ce mai începu baba să urle. Dar Gretel o lăsă în cuptor să se frigă, iar ea se duse direct în grajd, deschise gratile de fier și strigă bucuroasă: Hansel, frățioare, suntem salvați, vrăjitoarea-i moarte! Atunci Hansel sări afară ca o pasăre din colivie. Ce s-au mai bucurat copiii, s-au îmbrățișat și au început să țopăie ca niște iepurași fericiți. Și cum nu se mai temeau, merseră în odaia vrăjitoare. Acolo era o mulțime de psipete cu tot felul de pietre prețioase, aur și perle. Astea-s mai bune decât pietricelele noastre albe, glumi Hansel și-și umplu buzunarele cu comorile din lădiță. Și eu vreau să duc ceva acasă, zise Gretel și-și umplu și ea buzunarele cu pietre prețioase și perle. Ei, acum hai să plecăm cât mai repede din pădurea vrăjitoarei, zise Hansel. După câteva ore de mers, ajunseră ei la o apă mare. Ce facem, Gretel? Nu putem trece. Nu văd nicio barcă, nicio punte, niciun podeț. Deodată apăru o lebădă albă. Gretel începu să o roage. Lebădă, lebădă, aici sunt Hansel și Gretel, nicio punte, niciun pod. Ia-ne pe spatele tău alb. Lebăda veni spre ei. Hansel se sui repede pe spatele păsării și spuse și lui Gretel să urce. Nu, zise Gretel, i-ar fi prea greu lebedei, mai bine să ne treacă pe rând dincolo. Asta i-a plăcut lebedei și când amândoi au ajuns de partea cealaltă a apei, începură să recunoască pădurea, drumul de asemenea și la scurt timp ieșiră la câmp deschis. Nu merseră mult și zăriră casa părintească. Atunci au început să alerge, intrară în casă, îl luară în brațe pe tatăl lor care, de când își lăsase copiii în pădure, nu mai avuse o clipă de liniște. Între timp, nevasta-i murise și trăia singur și trist. Gretel își scutură șorțișorul, Hansel își goli buzunarele și casa lor se umplu de aur,
perle și pietre prețioase. De atunci scăpară de griji și trăiră fericiți împreună. Eu mi-am terminat povestea cu o lolearmă șoarece. Cine îl prinde își poate face o haină de blană. Dragi copilași, aceasta a fost povestea din seara asta. Închideți ochișorii, noptică bună și ne vedem mâine.